a Sfântului Apostol Pavel citire. Fraților, cel ce seamănă cu zgârcenie, cu zgârcenie va și secera, iar cel ce seamănă cu dărnicie, cu dărnicie va și secera. Fiecare să dea cum socotește cu inima sa și câine spre mâncare. Vă va da și vouă și va înmulți sămânța voastră și va face să crească roadele dreptății voastre. Ca întru toate să vă îmbogățiți spre toată dărnicia. Sfinte, fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte, Sfinte tare, Sfinte, fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte, Sfinte tare, Sfântul Hristos, Sfântul și ca opozit și veacul veacului. Ceea ce mai sfântă decât ordinii și mai mărită, cordeasă mai decât străbini, care fără sicăciune de Dumnezeu cuvântul ai născut, de tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Pe Hrisise milostiv, că aceia se vor milui, pe Hrisise curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Fericiți sărbătorii de Paște, că aceia Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Amin. Într-o împărăția ta când vei veni, Acesta țara aceasta și pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce credință locuiesc în trânsele Domnului Iisus. Doamne miluiește! Cei ce mărturesc pe apă, pe uscat și pe mare, pentru cei bolnavi, pentru cei săstăneți, pentru cei robiți și pentru mântuirea lui Domnului Iisus. Doamne miluiește! Ia păstorului, pentru că și care ajutorul pământului, pentru dreptul pacea Domnului să rămână. Doamne miluiește! De toate necazuri, România, primei și ea și nevoia, apă mântuiește, îți miluiește și ne păzește, Doamne Dumnezeu, pentru mântuirea și toată viața noastră, în Hristos Dumnezeu, Sfânt. Ție, Doamne! Să se cuvine toată slava, cinstea și înțelepciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Maria,